nenorocitul de mine că dumneavoastră, în voi era așa de mare, puteri de bărbat și cu o învățătură să-și pune mintea cu unul ca mine de la niște vorbe nesocotite între care le-am zis și eu, de m-am lovit în avere și în cinste. Îți poți închipui, măria ta, că azi împușcă porcii, mâine vacile și boii, voi mâine căișori. Văzându-te de la un timp, că nu mai încetează cu jacurile, m-am dus la boieriu să mă jeluiesc. Și boierul, în loc de cuvânt bun, m-a scuipat drept un obraz de față cu slujile sale, de-a crezut că a căzut cerul pe mine de rușine. Alexandru nu a scuzat, s-a neclintit și s-a uitat țin de la moșii orată cât a vorbit el. Când a spăvit vorba, Vodă i-a pus două fișicuri de Napoleon în mână, zicându-i cu bunătate. Ține moșioare acest mic dat de la mine și întâmpină-ți nevoie. Ca pe băieți, lasă-l în judecata lui Dumnezeu, că cer nu bate cu ciocanul. Dar cu rușinea ce mi-a făcut, cum rămâne măria ta? Cu rușinea, ia că așa rămâne moșioare. Du-te și spune sătenilor dumitale, moșioare, că unde te-a scuipat boierul, te-a sărutat domnitorul țării și ți-a șters rușinea. Ce mănânci acolo, măi, camarad? Soldatul, care nu-l cunoștea, zis, ia aici. Atunci, domnitorul, prefăcându-se că nu știe ce mănâncă soldatul, a început să-l întrebe. Păi și mâncând mămădică cu slănină? Maghici. Păi și mâncând mămădică cu pras? Maghici. Păi și mâncând mămădică cu ceapă? Maghici. Păi și mâncând mămădică cu ridichelea? Vezi că ghiciși? Domnitorul zise de soldat, dar acesta nu se după și le întreabă. Dar tu cine ești de mă întreb? Ia ghici! Răspunde cozam felul soldatului. Îi fi domn căprat cu tare? N-ai ghici! Îi fi domn capitan cu tare? N-ai ghici! Soldatul a fost scos din sări, se zise cam răsit, cam disfiat. Că dar n-ai fi măria sa, vădă cuza! Ei, vezi că ghiciși? Aoleu! Zică soldatul cu sucit. Ține tu mămăliga și ridică să prezinte o armă. A doua zi dimineața, suții la regiment în ordinea măriei sale domnitorului, soldatul care a fost de santinelă la putare ceas în postul putare să fie trimis numai decât la palat cu armă. Soldatul, când a auzit despre ce e vorba, i se făcu inima cu tâmpânice de pică, văzând că omul de seara trecută era chiar vădă pânză. Dar știind că măria sa e om bun la scurtă, își lua curajul și se duce fără teamă. Ce se întâmplase? Domnitorul, întorcându-se în seara trecută la palat, povestise doamnei toată întâmplarea cu santinelă și doamnei îi plăcu atât de mult încât ceru să bagă și măria sa pe soldatul cu plinirea. De aceea, când găsi omul nostru la palat, domnitorul îl puse repede să repete scena din ajun, spre marea veselie a doamnei, care vede din toată inima. Măria sa, doamna, întrebă apoi pe soldat de unde e, cum îl cheamă, dacă e înșurat și ce meserie îl vârtește. Și acum că era pruvar, că n-avea stare mai deloc, de o sumă de bani și stăvii pe lângă domnitor, a eliberat din oștire și a trimit de la patru. Despre
bărbat de cultură întâlnit, demoniacul, folosit de caleze și, într-un ușor oftat, începe să se spioidească anumitul trecutului, în care vește doamne și vește să spoloinească pe mine. Pe orice parte a trecutului, ce vește pe privatul mântului, ori pe calea trecutului, ce trece pe la putea răposatului un soare întreg și direct în mântuia mântuitorului cuzat, iar își întâlnește cale casă de trecutului, ori ale unui bărbier bătrân, ori negustor, care e gata să spune câte o întâmplare a lui, ori numai auzită de domnitorul cuzat. Numai ci că într-o seară ce vine în scuza fiind la gălă. Hai să vadă sigur dacă negustorii vin cu o calul. Și-a tras o xarie crumpițoasă deasupra handelor, strălucitoare, minutărești, luă o căciulă ce venească pe capul de zâmbă până peste urechi și, cum era și întunere și energia de nu se vedea un pom, o luă razna până spre târgul cel mic. Bună vreme, jupân Merustă! Bună să-ți fie inima voinci! Ger și ninge afară, așa-i? În frig și-ar vrea să mă încălzesc. Ia dă-o cadea lui Cunea. Dar voi bine jupân Merustă. Asta e o cala lui Cunea. Vezi bine, că pentru voi, țăranii, asta-i. Domnitorul se grăbi să plătească și pornit. A doua zi, negustorul se pomeni chemat de curățenie, care poruncit de legăt de gât negustorului, o cerere de mult în care vindea vinul drept o calucită. Și-a fost purtat așa prin târgul cel nou și rușinat. Din ziua aceea nu s-a mai găsit niciun negustor care să nu vândă cu oca cea dreaptă a lui Sula. Una și pentru boier și pentru țărani. Așa știa domnitorul Cuza să afle și să facă dreptate poporului. Eu sunt acela. Prin urmare, meritați pedeapsă sau nu meritați? Merită, dar vă rog să ne iertați.